venit să ne luăm. Mi-a dat jos din tren. Am ajuns în Nara Park. Păi cred că să nu accidenteze oamenii, știi? Aici în parc. M-am dat Nara Park, am venit din Kyoto până aici, am făcut o oră. Am schimbat că trebuie să ajungem, nu știu, într-o stație diferită față de Nara Station. Și am venit aici să vedem. Uite, sunteți turiști, câtă lume e aici. Am venit special pentru ăstea. E în frig afară, sunt 5 grade. Ia, Moi, ia uite de aici. Ia. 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 Ai văzut că papă? Hai, gatisul! Nu mai are. Nu mai să nu atingi că o lovești. Gata, Moi, gata, gata, Moi. Se sperie, Andrei. One, two, three. Ține strâns bubnul, Andrei. One, two, three. Ok. Ai auzit cum face? Hai. Ia, fă-i. Nu, fă-i așa, Andrei. Hai. Hola! Vrea mâncare asta, mă. Ce a făcut, caca? Asta ține după ei de pe mâncare. Dar sunt grăsălanice, vezi? Că sunt... Sunt foarte multe. Mă, dar ce cauți de mâncare? Nu mai e, tati. Mai ai aici de mâncare? Mâncare? Nu. N-ai mai, tati. Hai. Că vine și de la curuleț. Hai. Ia uite, de la curu. Va. Ia. Ia. E bebelușul cu mama, Andrei. Ia lapte. Ai văzut? Hai, dă mâna. Dă mâna, tati. Aveți tine mari? Mami, avem mari, mami. Avem mari. Ia, mai fă iată.
trenul de spre Kyoto. Facem 50 de minute până în Kyoto. 6時走東福寺終点京都の順に止まります。次は木津です。お出口は左側です。Thank you for using JR. Am venit să ne luăm bagajele de la hotel și să mergem spre Osaka. Noi aici am venit cu în altă parte, cu alt tren și dacă mergi cu trenul e 1500 și dacă vii la Nara Station din Kyoto, cred că și din Osaka, e mai ieftin. Stația Nara Station e aici în fața noastră, uitați ce frumoasă e. Observ că seamănă un pic cu aia din Tokyo Station din Tokyo. Hai să traversăm, Andrei. Nara Station. Da. Că e pagoda aia. Da. La Mono mañana, otro día, ¿vale? Mañana pasado. Aseamănă cu aia din Tokyo. Numai ca să e mai micuț, așa. Îmi place cum se aude, ma. Nu? Tiu, tiu. Tiu, tiu. E frig. Cred că sunt... Eu cred că... Da? Ah, e frig. Da, bate Nara City Tourism Information e aici, vezi? Da, arată super fain. Hai să vezi pe Andrei aici. Mergi repede, Andrei, nu? Kyoto. Facem 50 de minute până în Kyoto. 6時走東福寺終点京都の順に止まります。次は木津です。お出口は左側です。Thank you for using JR. Am venit să ne luăm bagajele de la hotel și să mergem spre Osaka. Ne-am făcut transfer, ne face transferul din Kyoto până în Osaka și am schimbat 2 trenuri. Acum să vedem cum ajungem. Ne-am dat într-o stație mai devreme decât trebuia. A trebuit să schimbăm iarăși. Am adus să vină trenul, nu știu, din partea asta, dar din partea asta cred că vine. Suntem cu bagajele. Mai avem, acum schimbăm hotelul, că am stat 2 zile. 2 zile le-am stat în Kyoto. 2 nopți. Am stat în Kyoto și după aia mergem în Osaka. Acum vine trenul. Ăsta e. Ne-am plimbat ca la trenuri, cu o grămadă de trenuri. Acum ne urcăm în tren. Ne-a dat jos din tren. Și ne-am urcat noi așa de bine, stăteam așa de fain. Stăteam și jos. Ne-a dat jos. Așa ziceam noi că mamă ce bine stăm, nu?
Da. Vai, vai. Vai, vai. A rămas fără. A rămas. Acum următorul. Adică s-au avut păsărelele. Dar nu există niciun tren direct de la Tokyo Station la Osaka. O fi există, mie așa mea pe hartă. Wow! Întâmpină papucii, că trebuie să dai papucii jos, mai. Da. Lasă stai aici. Cu pasa dentro. Wow, te așteaptă cu papuci. A, ce fain miroase. Aici e camera. Aici. E la fel de mică ca în partea cealaltă. Sau un pic mai mare. Nu e mai mare față de... Mi-a dat aici, oare ce? Avem geam? Sau nu avem geam? Ia să... E geam? A, e geam, tati. Avem și geam. Nu se vede ceva? Faină, nu? Da. Nu ești foarte cald. Aici. Aici. A, ce fain e frigiderul ăsta cu geam. Ai auzit? Am ușa la baie cum se deschide în exterior. A, da? Ia. E Vai, micuță. ce mic e! E tot un mic. Uite-ți-o Jos. Și pare micul. Ia, mă, uite ce mare ești tu acolo și ce mic e baia. Dar e ok, e Ia, curat. aici e cu de-asta? Uite și aici e, moi. E curat. Mamă, zici că stai într-o... Auzi, se aude? Plastic. E asta e improvizat aici. Oricum, uitați-vă camera. Aici sunt eu. E din plastic, așa totul. Pe hol. Ce? Hai că acum le iau. Fain. Suntem cazați noi la Hotel Resort Trinity. Și aici este intrarea. Și hotelul ăsta. Și acum noi mergem la... Unde mergem acum? La Naba. De la hotel am ieșit, aici stânga-dreapta și mergem la Naba Station. Mergem nu la Naba, mergem la Naba, dar mergem la stația... Stați să vă zic că eu sunt cu numele astea de... Azi aici jos se rotește, dacă vine un autobuz, cred că vine și parchează și îl rotește, îi face întoarcerea. Idee de parcare. Ești la un bloc unde nu sunt foarte multe locuri de parcare de construit pe lângă bloc, poți să faci așa. Vii, o pui așa și asta. A durat 10 minute. Da jos din mașină. Așa lucrurile. Și acum... Vrei să-ți mă uiți cum ridică mașina? Ia. Și acum o ridică.
Sau nu mai ridică? Hai să vedem dacă ridică. Modern. Acum mașina o lasă acolo, nu ridică. Ia să vedem unde am ajuns. Hai! Auzi? Ce interesant e! Un dragon. Wow! Un dragon cu dinți. Leon. Am ajuns la Naba Akasaka Ginja. Uitați-vă aici cum se vede. E un templu. Foarte multă lume, nu prea poți să faci poze. Că toată lumea vrea să facă poze. Aici vii și îți lași aici aici vii și pui bani. Aici vii și-ți cumperi un suvenir. Moise acolo se joacă. Nu știu ce este. Așa că nu scrie în engleză pe nicăieri, numai ai foarte mulți turiști. Ce te-a dat acolo? Un pește? Hai. Hai să punem hârtia de acolo, să facem să punem hârtia. Hai. Uite acolo la stâlpul ăla. Hai, hai acolo să deschidem acolo. Ușor, ușor, ușor. Hai pe aici. Hai pe aici. Hai încoa. Haide. Hai eu înainte. Hai, bă, itti. Aha, că bă, itti. Da. Dacă e cu roșu, aici le legi. Uitați, vezi că are aici roșu. Așa are roșu aici. Vezi? Dar cred că e lume care n-a știut și le-au pus așa. Aici la dragon.
Acum e foarte multă lume. Am ieșit din templu și acum mergem în Namba. Namba o Namba? Namba o Namba? Namba. Și acum scuzați aici. De aici se super fain.